cel preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare și cetățenia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Da, El îmi scapă de lațul vânătorului, de ciumă și de pustiile ei. El te va acoperi cu venele Lui și te va ascunde sub aripile Lui. Scut și pavăză este credincioșia Lui. Nu trebuie să te temi nici de groază din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care umblă în întuneric, nici de molima care umblie ziua în amiaza mare. O mie să cadă de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va umblea. Doar vei privi ochii și vei vedea răstrătirea celor răi. Pentru că zici, Domnul este locul tău de adăpost și faci din cel preanalt drumul tău de scăpare. De aceea, nicio nenorocire nu te va ajunge, nicio orgie nu se va apropia de corpul tău, căci El va porunci îngerilor săi să te păzească în toate căile tale și ei te vor duce pe mâini, ca nu cumva să-ți lovești piciorul de vreo viață. Vei păși peste lei și peste năpânci și vei călca peste pui de lei și peste șerpi, fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi. Îl voi ocroti căci cunoaște numele meu. Când mă va chema, îi voi răspunde. Voi fi cu el în strâmbtorare, îl voi izbăvi și îl voi proslăvi. Îl voi sătura cu viață lungă și îi voi arăta mântuirea mea.